Deci Miorița nu este o baladă. Ce este Miorița? Din lectura celor peste 1000 de variante ale Mioriței, se înțelege foarte repede că inițial Miorița a fost un bocet. Un bocet sau și un colind. Ori una, ori alta. Puteau fi amândouă. Un bocet care s-a cântat, s-a rostit la căpătâiul unui tânăr mort în condițiile în care a murit ciobănașul mioritic. Asemenea, morți tragice erau frecvente în lumea românească, mai ales în lumea celor de la munte, a mocanilor, a ciobanilor, a păcurarilor. La asemenea situație, rămânea o mamă nemângâiată de tragedia prin care trece, de pierderea fiului iubit, și problema care se punea pentru comunitate era cum să mângâie sufletul mamei rămasă orfană de fiul ei. Se poate spune și așa. În aceste condiții se produce textul descântecului, textul bocetului, care se rostește la căpătâiul mortului de către o bocitoare a satului, în prezența familiei mortului. Și în prezența acelei familii, bocitoarea a fost una de geniu și a produs imaginea acelei nunți cosmice care transformă tragedia, moartea ciobănașului într-o feerie, menită în strategia literară a textului să mângâie sufletul celor în suferință. Aceeași menire au avut-o și textele Mioriței Colind. Colind care se rostea la sărbătorile de iarnă, la Crăciun, la Anul Nou. În satul tradițional, colindele erau personalizate, adică ceata de urători mergeau din casă în casă și aveau mai multe texte cu subiecte diferite și alegeau textul care se potrivea pentru casa în care urau. De pildă, dacă mergeau la cineva care era mare amator de pescuit, erau colinde cu peștii fantastici care pot fi prinși în nadă vrăjită. Dacă era un vânător, îi se rostea colinda cerbului și așa mai departe. Dacă în sat era vreo femeie, vreo mamă trecută prin jalea pierderii fiului, îi colindau Miorița. Asta e un semn că tragedia se repeta foarte des. Deci s-a făcut un text pentru asemenea împrejurări. Deci nici vorbă că bietul ciobănaș nu e în stare să riposteze. El este omorât pe la spate, într-un mod laș și criminal. Ce să riposteze la asemenea situații? Ce reacție să ai? E o stupiditate din partea celor care așteaptă sau așteptau ca într-un roman polițist ciobănașul să acționeze într-un fel, că, vezi, Doamne, Miorița l-a avertizat. Lucrurile stau deci în felul acesta. Iar citită atent Miorița, ea ne pune în evidență și o atitudine, așa cum s-a și spus, o atitudine anumită în fața morții. În fața morții nu numai ca sfârșit inevitabil, dar și ca întâmplare nedreaptă care se produce la un moment dat. Căci este vorba de o crimă. În gestul personajului literar de data asta, deci luăm ca literatură textul Mioriței, ciobănașul nu încearcă să se apere de cei doi ticăloși, ci se întoarce spre ce e în jurul său, spre frumusețea lumii în care a trăit și rostește acea rugăminte către Mioriță, cum să-i prezinte mamei sale ce s-a întâmplat cu el atunci când
Miorița, oița năzdrăvană, o va întâlni pe femeia bătrână cu brâu de lână. Și cum răspunde ciobănașul? Răspunde, cum a remarcat toată lumea, cu acea imagine feerică, care de fapt este un imn, o fel de încununare a vieții. Este un fel de mărturisire după o analiză atentă, mărturisirea fericirii că a avut parte să trăiască în această lume, o lume atât de grozav alcătuită. Eu am mers mai departe și am observat că atitudinea pe care unii, în mod prostesc, grosolan, mitocănesc, aș zice, eu atribuie lui ciobănașului, condamnându-l pentru acea atitudine, în acea atitudine eu recunosc două momente importante în care două personaje importante, extrem de importante, au avut un comportament mioritic. Nu au încercat să se apere dinaintea ucigașilor care au plănuit Pierzania. Unul dintre aceste personaje este Socrate. Socrate condamnat la moarte, pe nedrept, extrem de jenantă condamnarea la moarte a lui Socrate pentru întreaga antichitate elenă, dar asta a fost condamnat la moarte, cel mai înțelept din cetate, prostimea l-a condamnat la moarte. E și un moment în care democrația își arată adevărata sa față că este o născocire stupidă. În modul cel mai democratic, omul cel mai înțelept din Atena a fost condamnat la moarte. Închis în așteptarea execuției, lui Socrate îi se oferă de mai multe ori posibilitatea de a scăpa, de a evada, de a se salva, de a scăpa cu viață. Și Socrate refuză. Își acceptă condamnarea, își acceptă moartea. A durat câteva zile până când s-a împlinit un anumit ritual și a putut să fie executat, adică să-i se ofere cucuta mântuitoare, aș zice, nu otrăvitoare. Deci Socrate procedează și el exact ca ciobănașul mioritic. Nu se opune. Nu se opune. În schimb, ce face? În schimb, se antrenează cu prietenii săi veniți să-l asiste în ultimele clipe ale vieții, se antrenează în cel mai faimos dialog al său, un dialog în care aduce elogii, el care era în pragul morții, aduce elogii nemuririi sufletului. Face o demonstrație că sufletul este nemuritor și că jalea pe care o trăiau, o afișau prietenii săi, nu era justificată. Deci, iată, în pragul morții, face o laudă vieții, nemuririi sufletului. Ciobănașul, în pragul crimei, care îl va avea ca victimă, face elogiul peisajului în care a trăit o viață întreagă, a lumii în care a trăit și, într-un fel, parcă îi mulțumește lui Dumnezeu că a avut parte de această viață, atâta cât a fost. Personajul însă, care are și el aceeași reacție mioritică în fața morții, și care, nu știu dacă e bine să-i spun personaj, dar o fac din comoditatea exprimării, este însuși Iisus Hristos. Iisus Hristos este avertizat că va fi trădat, că va fi dat Pierzaniei și nu se opune nici el, exact ca ciobănașul mioritic. Are un comportament mioritic. Sau invers, aș putea spune,
ciobănașul mioritic are un comportament cristic. Pentru că ce face Iisus Hristos? Atunci când toți apostolii, învățăceii săi, îl îndemnau să se ascundă, să fugă, să părăsească locul în care urma să fie arestat. Iisus Hristos acceptă trădarea, acceptă moartea cumplită care i s-a hărăzit și le ține învățăceilor săi ultima sa predică. Predica despre unitatea dintre Dumnezeu Tatăl și Dumnezeu Fiul, dintre dumnezeire și oameni, dintre oameni și biserică, este probabil predica cea mai importantă din Evanghelie. Și Iisus Hristos o ține într-un asemenea moment, când alții îl sortiseră morții și el nu s-a opus destinului. A avut un comportament mioritic. Sau, cum spuneam, ciobanul mioritic a avut un comportament cristic. Am îndrăznit cândva să afirm că asemenea comportament l-au mai avut și alte personaje din istoria noastră, dar nu intru în alte considerații pentru că nu avem timp, ar trebui să explic prea multă istorie și nici nu mă pricep să o fac ca lumea, dar, repet, în istoria noastră mai există personaje care au murit în mod mioritic sau cristic. Cu alte cuvinte, cuvântul mioritic nu mai poate fi folosit anapoda, este un cuvânt cheie pentru înțelegerea sufletului românesc și el trebuie mai degrabă considerat un sinonim al cuvântului, al atributului suprem, aș zice, cristic. Ciobănașul mioritic are un comportament cristic. Vă rog să vă gândiți bine la această propunere a mea. Ea pornește din nevoia de a proteja miturile fundamentale ale noastre de intruziunea unor oameni care, fără multă minte în cap și fără multă înțelegere pentru ce se întâmplă în jurul lor, propun asemenea cuvinte, asemenea semnificații cuvintelor. În discuția mea cu Paul Everac, el s-a arătat foarte mirat când a aflat că există 1000 de variante ale mioriței, că miorița în aceste variante mult mai des este bocet sau bocet inclus într-un colind. Dacă mai trăia bietul Paul Everac, sunt convins că ar fi făcut corectura pe care am văzut că în sinea sa a făcut-o. Nu l-a supărat obiecția mea. Paul Everac a fost un personaj interesant. El a încercat să intre, mai ales după 90, să intre în psihologia poporului român și a făcut-o cu bună credință, cu bune intenții, dar câteodată a cedat prea ușor unor lucruri, să zic așa, ieftine, care circulă și care au o trecere nemeritat de mare. Pe cât puteți, stimați colegi de emisiune, folosiți cuvântul mioritic ca lumea sau, mai ales, nu-l folosiți aiurea. În fine, foarte multe întrebări mi s-au pus în legătură cu un subiect, iarăși, acum îmi dau seama, ca și miorița, care este un mit fondator al conștiinței românești. Am fost întrebat în legătură cu etnogeneza neamului românesc, ce părere am despre teoriile care inundă internetul cu fel și fel de
idei, nu teorii, nu sunt teorii, sunt idei aruncate, scoase parcă din buzunar și aruncate pe masă, precum că latinitatea noastră este discutabilă, că suntem urmașii dacilor, dar nu și a romanilor. Nu am timp suficient să abordez acest subiect, este foarte vast, o voi face cât de curând. Ce pot să spun acum în momentul de față este că, în mod sigur, dacii reprezintă o componentă esențială a limbii române, a conștiinței românești și fără de ei nu poate fi concepută ființa noastră, dar în niciun caz și de asemenea această contribuție dacică la structura noastră este până acum insuficient identificată. Ea este mult mai amplă și mai bogată decât s-a afirmat până acum. Dar încercarea de a o scoate cât mai mult în evidență nu poate fi în niciun caz legată, cum o fac foarte mulți, de diminuarea romanității, a latinității noastre. Este stupidă această încercare, este semidoctă, încercarea de a vedea în romani un fel de ruși cotropitori sau alt popor care a cotropit popoare, știm că au făcut-o cu multă sălbăticie. Nici vorbă. Într-o emisiune viitoare, poate și cu un invitat care se pricepe mai bine decât mine, vom lămuri exact ce înseamnă latinitate, ce înseamnă romanitate, iar eu, ca lingvist, voi interveni în asemenea discuție pentru a arăta că moștenirea din limba geto-dacă în limba română este mult mai cuprinzătoare decât se crede în momentul de față. Și o fac cu un respect total pentru ceea ce înseamnă baza, fundamentul latin, romanic al limbii române. Între romanitate și dacitate nu există o contradicție, decât în mintea unora pe care îi putem numi foarte corect sfertodocți. Adică corigenți, repetenți la materiile importante. Pe curând!